Bună, astăzi să vă arăt cum puteți să vă împletiți părul. Mai întâi trebuie să vă pieptănați pe amândouă părțile ale părului. După ce te-ai pieptănat, faci 3, cum să vă zic eu, vedeți imediat. Faci 3 de-astea. Uite, eu acum am făcut 2. Mai fac una. Eu pun pasta, după aia eu pun pasta în interior. Și așa înainte. După aia o pui câte o șuviță, o pui în mijloc. Așa. Fiecare, cum să vă zic eu, fiecare fir de păr trebuie să-l pui în mijloc. Poți să-ți faci și cozi mai mici. Uite, dai în mijloc, dai în mijloc, dai în mijloc, dai în mijloc, până îți face o coadă un pic, dacă vreți. Da. Așa va și la cealaltă, tot în mijloc. Da, m-am pus aici că era mai multă lumină. În mijloc, în mijloc, în mijloc, în mijloc, mijloc. Uitați, mijloc. Să nu știu cum să vă arăt. Mijloc. Da, tot trebuie să pui în mijloc. Toate cozile. Faci 3 cozi. După aia le pui în mijloc, în mijloc, în mijloc, în mijloc. Dar mai întâi trebuie să dai cu 2 degete. Uite așa. Și rămâne una pe interior, da. Trebuie să vă pieptănați foarte bine. Să nu uitați, că altfel o să se încurce părul. Dacă aveți păr încurcat, trebuie să vă pieptănați ca să puteți să vă împletiți, că după aia nu mai poți după aia nu mai poți să desfaci coada. Și da. Sper că ați înțeles cum se împletește și ne mai vedem. Pa!